fără dubii, moldovenii sunt talentați. Ne convingem de acest lucru de fiecare dată când se face cunoscut cu demnitate numele țării în fiecare colț al lumii. Mai nou, Lidia Isaac este cea care a trecut de etapa preselecției pentru concursul Vocea Franței. Ce pregătește pentru următoarea rundă, dar și cum a evoluat cariera de artist, la toate ne oferă răspuns Lidia în următorul interviu. După concursul Eurovision, Lidia Isaac a fost iarăși un bun ambasador al Republicii Moldova. De această dată, interpreta a trecut audițiile pe nevăzute a concursului The Voice din Franța, unde a reușit să întoarcă un scaun. Cum i-a schimbat cursul carierei competiția, aflăm chiar de la Lidia. Mâine plec la Bruxelles și cred că asta este una dintre reușitele de după concurs. Am un recital în cadrul unui concert acolo. Acum urmează etapa duelurilor deja și aștept cu nerăbdare să fie live pe TV. Și clar lucru că am făcut foarte mulți prieteni acolo, am făcut cunoștință cu foarte multă lume din sfera asta a muzicii cu care voi ține legătura pe viitor și cu care deja am creat și câteva colaborări despre care nu vă pot spune acum, dar în curând veți afla. Și e o experiență bună, o trambulină foarte bună, cred că, pentru cariera mea, dar și pentru Moldova, de fapt. Pe de altă parte, plecând acolo, promovam și țara de unde vin, povesteam la toată lumea de unde vin, cum e țara noastră, ce tradiții avem și așa mai departe. Dar oare ce pregătește aceasta pentru următoarea etapă și care crede că i-ar fi asul din mânecă? Unica ce vă pot spune, cred că ce îmi permite contractul să spun, așa e, fiindcă avem un contract, e că voi interpreta o piesă în limba engleză. Mai mult nu vă pot spune, deja când va fi live pe TV, atunci veți putea vedea. Cât de sus și-a propus să ajungă în concursul Vocea Franței, ne spune chiar protagonista interviului. Eu lucrez zi de zi, eu cred că ca și oricare alt om, în orice domeniu, dorește să atingă careva culm și să meargă tot timpul înainte, să se dezvolte. Eu nu știu dacă există vreo culme oarecare, așa vreun vârf, dar oricum tindem spre ceva mai bun, zi de zi ne perfecționăm, asta e și obiectivul meu. Ne dăm bine seama că sunt străină acolo, sunt din altă țară și e și normal că francezii o să susțină mai mult pe ai săi, dar oricum m-au primit cu brațele deschise și m-am simțit foarte bine acolo și mă simt în continuare. Și sper că o să iasă ceva mare din acest concurs și o să trec cât mai departe. Dar deja vom vedea. Deja eu sunt bucuroasă că sunt prima moldoveancă care în general a reușit să treacă și să participe la etapa blindurilor a acestui concurs. Știe să-și pună în valoare capacitățile vocale peste granița țării, dar nu uită să aducă producții noi și pentru publicul de acasă. Interpreta a scos cu ceva timp în urmă piesa Mâinile Sus, semnată de basarabeanca Irina Rimeș. E o melodie creată ceva mai devreme, dar îmi place foarte mult să o interpretez și publicul mereu o primește cu multe aplauze și zâmbet pe buze, fiindcă are și un mesaj pozitiv. Zâmbește, trăiește clipa, asta e. M-am legat această colaborare înainte ca Irina să lanseze piesele Visele și așa mai departe. A fost un an în urmă, eu cred, dacă nu mă greșesc, și ea ne-a propus această piesă, ne-a plăcut foarte mult și credem că e foarte o piesă reușită, cu mesaj pozitiv, dansantă, care e bună să dai și la radio.
Și de asta am decis să o interpretez, să o iau. Ai trecut deja prin experiența Eurovisionului și mai avem foarte puține și Republica Moldova va evolua în cadrul concursului. Ce punctaj, ce șanse ai oferit țării noastre în acest an? Wow, este foarte complicat să spui acum ce șanse, deoarece ca și anul trecut, da, în fiecare an se fac statistici, dar până la urmă iese cu totul altfel. Eu vreau să le urez mult succes trupei Sunstroke Project, fiindcă și anul acesta va fi foarte complicat din punct de vedere că în semifinală nu este Ucraina, nu este România, adică nu avem vecinii care ne votează. Dar să sperăm că altceva îi va ajuta să treacă în acea finală, fiindcă asta și-o doresc poporul moldav, da, să treacă în sfârșit Moldova în finală și asta îi doresc și lor. Mai este acest concurs o prioritate pentru tine? Poate ai dori pe viitor să-ți mai încerci odată norocul? Eu cred că Eurovisionul este ca un drog. Odată ce ai participat, tot vrei să mai particip, fiindcă chiar ne-am creat acolo foarte mulți prieteni și datorită lor, acum chiar și reprezentanta Albaniei a anului ăsta la Eurovision a decis să facă un cover la piesa Falling Stars, care în curând va apărea pe YouTube și este o onoare pentru mine și o mare bucurie că piesa mai trăiește și este reinterpretată de un alt concurent a Eurovisionului din acest an. Așa că anul ăsta o să merg, cred că, la Kiev pe câteva zile, să mă întâlnesc și cu interpreta din Albania și să-i susțin de asemenea pe Sunstroke Project.